Să vedem astăzi ce o să iasă. Suntem la o partidă de pescuit la crap pe lacul Froburii. Este pe lângă Reading. Dăm la feeder. Sunt începător în alea pescuitului, să zic așa. Nu sunt expert. Am o mulinetă, adică două mulinete, două lansete, dăm la feeder, vă arăt cu ce dau. Așa. Dăm cu halibut. Așa. Dăm cu Silverix, toate de la Dynamite. Dăm și cu ground bait. Așa. Încercăm diferite popauri cu gust de, cred că e banana sau nu știu, lămâie. Asta e cu orange, probabil. Așa. Aici cu halibut, acolo cu tărci, părci. Acum așteptăm să fie. Am nădit frumos. Uite, avem și ratuște. Dacă nu prinde, dacă nu trage peștele, măcar trage rața. Așa. Distanța socială normal. Așa. Acolo e lacul de specimene, aia mai mari. Așa. Acesta e același lac. Vom vedea ce va fi astăzi. Prea mari speranțe nu am, dar cine știe, suntem la pește, orice e posibil. Ce faci, prietene? Dai cu 4 undițe acolo? Ești deștept să-mi bag pula. Avem și copilași începători. Ăștia sigur o să prindă înaintea mea. Dar vedem ce urmează. Stați pe lângă noi și vom reveni.